Timp de 30 de ani, Republica Moldova a trăit fără un plan de dezvoltare a țării. Noi ne propunem să comandăm specialiștilor de competență înaltă un plan de modernizare per fiecare domeniu strategic de dezvoltare a țării, precum economie, sănătate, educație și învățământ, infrastructură și agricultură. Astăzi este nevoie de urgență de reanimat sistemul de învățământ tehnic-profesional. De asemenea, printre prioritățile programului electoral al blocului electoral Renato Osată este modernizarea căii ferate a Republicii Moldova. Pe filiera luptei cu corupția ne propunem lichidarea Centrului Național Anticorupție și reformarea Serviciului de Informații și Securitate, formarea unei structuri specializate, Biroul Național de Investigație. De asemenea, ne propunem... Deci, biroul național care să ia locul structurilor pe care le vreți să le desființați. Deci, dar care-i rostul? Deci asta va fi o structură specializată care va avea ca și competență securitatea și apărarea națională și prevenirea și combaterea infracțiunilor de corupție mare. O structură specializată care va îngloba profesioniștii cei mai buni din cadrul Centrului Național Anticorupție și ofițeri de investigație, ofițeri ai Serviciului de Informație și Securitate. Deci o structură specializată, anume filiera combaterii corupției mari. Totodată ne propunem modificarea codului penal în sensul înăspririi pedepselor pentru infracțiunile de corupție, astfel încât pedepsa să înceapă de la 15 ani și mai mult. Totodată ne propunem implementarea și elaborarea legii lustrației, prezumția de vinovăție pentru funcționari și demnitari de rang înalt, lipsirea imunității deputaților din Parlamentul Republicii Moldova. Printre prioritățile programului blocului electoral Renato Osată ne-am propus ca pensia minimă să devină de 2500 de lei și asta va fi posibil, dacă o să mă întrebați de unde luăm bani, prin plafonarea pensiilor ale actualilor funcționari și demnitari care primesc pensii exagerat de mari, ceea ce nu este echitabil în opinia noastră în raport cu simplii lucrători, muncitori, bieții de la țară care au o pensie derizorie. Deci e posibil să asigurăm oamenii cu pensii de 2500 de lei. După care, un alt proiect social este ca în fiecare raion, în fiecare localitate, crearea unui magazin social de stat, accentuez, și a unei farmacii sociale de stat, unde prețurile vor fi, deci, cu preț redus. Asta se regăsește printre prioritățile programului electoral al blocului pe care îl reprezint.